Bun găsit tuturor! Soarele tranzitează un sector neprietenos și va genera energie negativă până la mijlocul lunii noiembrie. Ce sectoare de viață sunt afectate pentru fiecare semn zodiacal, vizionați în momentele următoare. Berbec, cel mai bine stai departe de distracție și plăceri pentru că nu ai o perioadă deloc favorabilă pentru așa ceva. Nici măcar într-o excursie în străinătate nu vei reuși să ai momente agreabile. Cel mai bine te concentrezi asupra activității tale de la locul de muncă și asupra comunicării cu toată lumea, prin toate mijloacele disponibile. Taur, liniștea din căminul familial este tulburată de unele mici certuri, iar adevărata cauza acestei tensiuni din casă este reprezentată de bugetul căminului și contribuția financiară a fiecărui membru al familiei. Tot ce poți face este să renunți la conflict și să acoperi cât poți din sursele tale cheltuielile necesare și toată lumea te va aprecia. Gemeni, poți primi o veste nu prea bună privitoare la partenerul de viață. Totodată este posibil să nu ai relații prea bune cu prietenii tăi mai apropiați și nu vei mai avea cu cine să-ți petrești timpul liber ca de obicei. Cel mai bine poți avea grijă de tine și de starea ta de sănătate. Exercițiile fizice și tratamentele naturiste sunt binevenite. Rac. Bugetul tău personal poate fi afectat de unele cheltuieli care sunt generate de o dispută materială sau de un conflict desfășurat în sala de justiție. Singura șansă pentru a nu fi afectat pe moment este reprezentată de împrumuturi, dar doar pentru cheltuielile strict necesare. Șansele de a ieși victorios din dispută sunt minime. Leu, te poți confrunta cu probleme de sănătate cauzate de unele episoade de distracție. Dorința ta de a te simți bine te poate împinge către unele excese și astfel apar consecințe care îți pot afecta starea ta de sănătate. Cel mai bine lași distracția deoparte și te concentrezi asupra sarcinilor profesionale de la locul tău de muncă. Fecioară, unele probleme ale unui membru al familiei tale te pot afecta și pe tine într-o mai mică sau mai mare măsură în funcție de sentimentele și atașamentul care te leagă de persoana respectivă. Provocarea constă în sacrificiul pe care trebuie să-l faci pentru a ajuta persoana, cât ești dispus să renunți la propria ta personalitate. Balanță. Activitatea ta de la locul de muncă poate fi afectată. Autoritatea ta și competențele tale profesionale pot fi contestate. Și totul se poate petrece în urma unui schimb de vorbe neinspirate sau a unei greșeli pe care o faci în redactarea unor acte importante. O scurtă pauză în activitate pentru odihnă și recreere poate fi binevenită. Scorpion, poți înregistra o scădere a simpatiei și respectului de care te bucuri din partea cunoscuților și totul este o consecință a diminuării veniturilor pe care o înregistrezi pe moment, deși faci toate eforturile și muncești cât poți de mult. Un membru al familiei te poate susține financiar și astfel imaginea ta nu va mai fi afectată. Săgetător, dacă te afli în străinătate, ferește-te să arăți că ești cel mai bun în domenii în care habar nu ai de nimic, deoarece o astfel de atitudine nu ți aduce decât numai rezultate negative. Acasă poți avea dificultăți în promovarea examenelor. În schimb, poți profita de sprijinul partenerului de viață și al apropiaților și astfel poți trece cu bine peste această perioadă mai dificilă. Capricorn, accesul tău la unele bunuri sau valori materiale care ți se cuvin de drept poate fi blocat pentru o scurtă perioadă. Nu poți avea acces la împrumuturi sau bani din alte surse. Totuși, câștigurile realizate prin efort nu sunt afectate. Nu trebuie decât să valorifici orice oportunitate de a realiza venituri prin muncă. Vărsător. Relația cu partenerul de viață poate trece prin momente critice din cauza faptului că petreci prea mult timp la locul de muncă și ești foarte preocupat de ascensiunea ta profesională. În schimb, aveți ieșiri scurte împreună la distracție, iar relația poate reveni la normal. Trebuie doar să găsești echilibrul între profesie și relație. Pești. Un conflict în care vei fi implicat poate avea rezultate negative pentru tine. Dorința ta de a fi apreciat de toată lumea te motivează să nu cedezi deloc în nicio situație conflictuală. Dar de fiecare dată nu vei avea decât de pierdut. Doar un membru al familiei te poate tempera să nu ai o atitudine nervoasă și îți poate domoli orgoliul. Acestea sunt previziunile privind influența negativă a Soarelui și sectoarele de viață afectate pentru fiecare semn zodiacal. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.